Salutare tuturor! Bun venit pe canalul meu! Nu uita să-mi urmărești canalul și să activezi notificările pentru a fi la curent cu cele mai recente informații și evoluții. Pentru a fi primul care află despre videoclipuri noi, nu uitați să vă abonați la canalul nostru și să activați notificările înainte de a accesa videoclipul nostru. Dragi adepți, Hande Ercel este un pasager în America. S-a raportat că Hande Ercel, care tocmai s-a întors în Turcia, plănuiește o nouă vacanță. Pentru informații detaliate despre subiect, nu uitați să vizionați videoclipurile până la final. Veți putea primi instantaneu cele mai recente știri, sunteți pe drumul cel bun. Surorile Gamze Hande au avut o vacanță minunată. La Milano. Toată lumea vorbea despre ei. Gamze a înregistrat fiecare moment din viața ei la Milano. I-a distribuit multe fotografii pe rețelele ei de socializare. A primit o mulțime de comentarii și îmi place. A venit gratuit cu reclamele de sărbători ale lui Dimple. Iar ziua s-a terminat. Gamze a anunțat că a obținut o viză de ieșire din Statele Unite pentru a merge la Milano fără să se obosească de noua perioadă. Frații Ercel sunt așteptați să călătorească în Statele Unite pe 15 aprilie pentru festivalul anual de muzică, Coachella, din California. Hande Ercel a participat întotdeauna la acel festival, cu excepția anului COVID. Putem spune că în curând îi vom vedea pe cei mari în SUA. Am ajuns la finalul unui alt videoclip. Nu uitați să ne urmăriți, să activați notificările și să dați like videoclipului nostru. Ne vedem într-un alt videoclip. Aveți grijă de dumneavoastră. La revedere!